Ai impresia că libertatea financiară e doar o fantezie? Că e ceva rezervat doar celor născuți în familii bogate sau celor care au avut un start privilegiat? Dacă da, nu e vina ta. Societatea ne-a educat să credem că banii sunt greu de făcut, că trebuie să muncim 40-50 de ani pentru a avea o pensie modestă, în timp ce doar un mic procent dintre oameni ajung să trăiască fără griji financiare. Dar dacă ți-aș spune că asta e doar o poveste pe care ți-au condus-o, o minciună acceptată de majoritate, pentru că așa funcționează sistemul. Dacă toată lumea ar ști adevărul, ar exista mult mai mulți oameni captivi într-un job pe care îl urăsc și mult mai mulți care și-ar construi propriul drum. Adevărul este simplu. Există metode reale, accesibile, prin care poți obține libertate financiară, indiferent de unde pornești. Nu e nevoie să fii geniu, nu e nevoie de o moștenire și nu trebuie să ai noroc. Tot ce trebuie este să ai acces la informațiile corecte și curajul de a acționa.